selectare sau de, da, de selectare. Hainele, aduc câte un sac, câte o pungă sau ceva aici. Ce păstrez? Pun într-un sac, cum ar veni haine sau alte chestii, și ce arunc, bag tot în sacul ăsta care ar veni haine și alte chestii. Bag aici și lucrurile bag într-un alt sac, pentru că celelalte lucruri se duc în altă parte, așa că, da. Cam o să-mi pun de selectare și alte chestii. Și astăzi este miercuri, 29 martie. Noi de vineri seara noi de vineri seara suntem mutați acolo, dormim de vineri seara noua chirie, pentru că sâmbătă să venim să văruim și ce mai avem noi de făcut și să predăm cheile și să ne dai cauțiune și ce mai avem noi de făcut la chirie. Doar că de vineri seara suntem în chiria nouă și voi cadrele de astăzi și cele de mâine o să le vedeți mâine fiind joi, așa că o să vedeți tot parcursul și o să aveți și câteva cadre și o să aveți și câteva cadre din ziua de vineri pe care o să le pun în vlogul de sâmbătă, ca să vedeți exact cum a fost cu mutarea și cu alte chestii, dar sunt în curs de selectare. Acum avem 2 saci de-a mei, un sac de alu bărbatul meu și un sac de alu bărbatul meu și un sare super, care înainte azi dimineață a plouat și a nins și a văzut la poviță și am zis soare super, care ar fi bine să fie așa și mâine, pentru că mâine vreau să înșerg geamurile, așa că da, să vedem. Așa că vă las și ne vedem pe parcurs cu mutarea. Că am zis că vă iau astăzi și vă iau și mâine cu mutarea și cu toate alea. Vă iau și vineri cu sâmbătă. Adică vineri vă iau cu tot plecatul. O să vă arăt, cred că și vineri sau sâmbătă poate vă arăt chiria goală, fără nimic. O să vă arăt chiria goală, fără nimic, numai cu asta proprietare și plus calorifere, geamurile și ce mai sunt alor, dar fără lucruri, fără nimic, numai plus asta roșie, unde care trebuie să o cură și pe ei vineri. Așa că da, bun. Vă las și ne vedem pe parc. Bun, o nouă mini-update. Am vrut să vă zic ce am făcut astăzi de mâncare, că cred că ați observat ceva din cum am învârtit sau alte chestii, doar că am făcut orez cu ciuperci, cu ceapă, usturoi, sare, piper, vegetă de legume și paprika, ca să iasă mai delicioasă. Să pui și paprika și am pus și usturoi ca să iasă mai bună. Și bun. Da. Acum, înainte a intrat bărbatul meu cu cumătul în țară, în casă, cu cumătul în casă. Odată saci care am avut unul aici, am avut 1, 2, 3 acolo și unul pe hol, ar veni, au fost 5 saci. Plus că asta se mai pune de aici, de unde stă faica, că se pune toate hainele de acolo, doar că sortez hainele fetii de hainele noastre, hainele lui bărbatul meu care o să meargă într-un alt sac, lenjeria, ciorapii, bustierele, chiloțe și toate alea merg într-un alt sac sau într-o plasă sau într-o cutie, văd eu unde și alte chestii. Și deja am golit aproape dulapul alb, adică partea mea de dulap alb, nu toate părțile. Și încă un alt mini-update legat de dulapuri și celelalte, cum v-am zis, că imediat mă îmbrăc să plec să îmi așez treburile pe acolo. Deja un dulap e aproape gata, adică partea asta e aproape gata, mai am niște produse, niște chestii și alte chestii care vreau să le sortez și alte chestii să le pun în cutii, niște haine de afetii care au rămas aici ca să le am pentru câteva zile și cam atâta. Și mai am de făcut în alte chestii, de asta cred o să vă spun un pic mai acolo că trebuie să mă duc să mă îmbrăc și să mă pregătesc. Adică nu să mă îmbrăc sau alte chestii. Efectiv mă lăs așa, îmi iau doar niște deodorant, mă dau cu niște deodorant, îmi trag o bluză peste mine, niște ciorap, butonii, paltonul și să o îmbrăc pe fată, să-i schimb desigur pampers, să le dau ciorap și ciucuri și ce mai trebuie eu să îi și gecuța desigur și cam atâta, pentru că mă duc la chiria nouă să mă duc să fac curățenie și dacă e așa, poate vă arăt și vouă câteva cadre, dar nu știu dacă o să vă pot, dar încercăm. Așa că vă las și până astăzi este joi. Cred că v-ați dat seama din titlul, din thumbnail sau din ziua de ieri, pentru că astăzi o să aveți un mini daily vlog legat de ieri și de astăzi și sâmbătă o să aveți un alt daily vlog legat de astăzi, deamul după masa, deamul seara până sâmbătă după masa, pentru că deamul seara cred că o să începem să dormim acolo și mâine o să pot să vă arăt un mini tur al apartamentului, să zicem așa, doar că o să mai am treburi de făcut astăzi. O să mai am treburi de făcut astăzi, o să mai am treburi de făcut astăzi, o să mai am treburi de făcut și mâine și sâmbătă în chiria asta, să zicem așa, mâine și sâmbătă o să am de chestii de făcut în chiria asta
Și unde mai am eu de făcut astăzi, tot mai am de, mai bine zis, astăzi mai am doar, astăzi am de împachetat și chestii, mâine cred că o să mai am de împachetat alte chestii pe care nu cred că o să le apuc să le împachetez astăzi. Și de până sâmbătă după masă trebuie să fie până sâmbătă seara trebuie să fie chiria gata, ca și pe 1 sau pe 2, adică acum sâmbătă sau duminică să o dăm, ca să o predăm proprietarei, ca să ne dai cauționul, să-i dăm cheile și toate chestii. Am și cheia de la noua chirie. Vai, am fost ieri în ieri, pentru că ieri v-am zis un mini scurt update, v-am zis ieri pe vlog. Înainte să închei cu tatu, înainte să nu mai vorbesc de rău cu voi, v-am spus că mă pregătesc să mă duc la chiria nouă, că trebuie să pun haine și alte chestii. Păi asta am făcut. Am pus haine în dulap și am pus hainele fetii, am pus hainele mele ale bărbatul meu, le-am pus pe toate aranjate, ordonate și alte chestii. Doar că da. Și dacă mă întrebați de ce să așa buimacă și dacă să așa cum de să așa de îmbrăcată, pentru că m-am îmbrăcat confortabil și rege în pantaloni de training, fata acolo, am și buță, am o buzieră pe deasupra și ne-am tras puloverul ăsta larg și lung cu capișon, pentru că mă duc la doctor. Mi-au venit rezultatele de la filmul care mi l-am făcut eu luni la spate și, adică ieri mi-au venit. Nu ieri, alaltăieri, luni. Nu, ieri. Marți sau miercuri mi-au venit, ceva de genul. Și trebuie să mă duc cu ele să vedem exact, pentru că am găsit 2-3 cuvinte care nu mă prea așa încântă. Dar că am zis că până ce merem, pentru că eu sunt vreme și urâtă, oricum trebuie să trag o geacă pe mine, să trag o geacă pe mine sau să trag ceva pe mine, pentru că afară plouă, că fac că trebuie să dau geaca și să o bag în căruț, să-i pui copertina cătăt. I-am făcut lapte. Dar că am zis că înainte să plecăm, să testăm un al doilea energizant din cele 3 de la Bang, care acum l-am pe pice mango, adică piersică și mango. Nu mai o să-l desfacem, cred că să vedem culoarea. Cred că e tot aceeași culoare. Dacă nu mă șeria, stați un pic. Mirosul e excepțional. Mama, de ce bine miroase. Și cred că o să pui un pic. Da. Aceeași culoare are. Și am pus într-un pahar murdar. N-am pus într-un pahar curat și nu o să beau din paharul ăsta, așa că o să-l arunc. Și o să beau direct din doză, dar că am zis să vă arăt culoarea, că aia e dacă o să o vărsat din arimihă. Da, cam asta e. Bang, peach mango, fără zahăr, fără calorii și fără grăsimi. Și cred că mâine sau sâmbătă, testăm și celălalt Bang Starberry, care cred că are fructe de părătoare, dar da. Noroc. Da, miros incredibil, dar gustul, vai ce amar, ce bun e gustul ăsta. Da, ce mic. Hai, ce bun e gustul ăsta. E așa foarte aromat. Știți că vă arăt eu câteodată energizantele mele alea mini ieftine de la Spar? De la Eurospar, de la S-Budget, de unde l-am găsit și pe ăsta. Știți că m-am arătat eu mereu că îmi place primăvara-vara, sau chiar și toamna, energizantele alea de la ei cu piersică. Păi, cum ai combinat energizantul ăla de la S-Budget cu piersică, plus știți că v-am arătat eu odată, dar amus câtva timp, v-am arătat să știți că este și Monster, doza aia, cadita mai dozo cu asta, ăla de Monster, Mango Loco, sau cum n-ai zice, ăla albastru, cu niște, ăla albastru, turcoazul ăla frumos, verzii, albăstrui ăla verzii frumos, cu niște, da mama, cu niște, cum se numesc, cu niște, cum dracu-i cheamă? Cu niște scheleți, ceva de genul așa, mai de Halloween zis, doza aia. Și ăla cu mango. Pe cum am combinat un energizant, cred că de la S-Budget cu piersică, plus Monsterul cu Mango Loco. Le-am combinat împreună, cam același gust avea. Efectiv, seamănă ca și cum am combinat, pentru că, să vă zic ceva, am combinat alea două energizante odată, dar am mult câtva timp. Și credeți că tot așa gust are bine, în afară că tura trecută, că n-am combinat, dar n-am filmat. A avut un gust prea puternic și de piersică și de mango, dar ăsta are un gust foarte lejer de piersică și de mango. Simt și mango, dar simt și piersică, simt și cofeină, pentru că da, are și cofeină. Da, și mai țineți minte ce m-am zis, 32 de miligrame de cofeină pe 100 de mililitri, are 500 de mililitri, 162 de miligrame de cofeină. Așa că,
Domnul care să vă zic ceva, e delicios, e superb, îl ador. De-abia aștept să-l văd și pe celălalt, să-l testăm și pe celălalt. Îl bag în frigider până ce vin, pentru că, desigur, o să am nevoie de el rece, ca să pot să îmi fac eu treaba și să vă dau și un mini update la partea din casă. Aici mi-s pregătite alea care vreau să le duc. Mai am de luat de aici din dulapul cu dulciuri. Din dulapul ăla, de aici de pe deasupra, trebuie să le iau pe toate. Să le pun tăvile și ce mai am eu de pus. Mai am și prin cutiuțele astea de unde e asta, de unde stai cu curul. Ceva de genul. Cam așa arată, cam așa arată salonul meu. Și cred că la oricine arată salon. Nu știu când, când vine momentul de mutare și tot așa. Cam da, cam așa arată și să vă arăt. Am aici haine pe care, cum are și faica asta în cap, sunt hainele ei mici care trebuie să le duc în țară, care le dau la cumnata mea, care cumnata mea are o prietenă care îi dă ei, sau le dau la altcineva. Mașina care spală pe fundal acolo, niște haine care trebuie aruncate și trestii și chestii, niște suzete, că avem nevoie și desigur și de suzete cu noi, pentru că nu ne putem duce, e 11 și 19 minute, imediat ieși afară. Și dormitorul arată în ceva de genul mare parte, dar cred că v-am arătat și seară că dulapul ăsta e aproape gol. Efectiv, când mai am ăla de acolo, mai am astea de aici care trebuie eu să le sortez, că mai am hăinițele care le-am lăsat foaicii, că dacă o să am nevoie de hăinițe, că am crezut că stau și până mâine seară, dar da. Și ca să am hăinițe, șampanie care am primit de la cumătră, care trebuie să o desfac, pahare și alte chestii, care aici trebuie doar să sortez niște lucruri. În dulap, la bărbatul meu trebuie să le iau pe toate, să le pun, să le sortez și alte chestii. În dulapul ăsta, unde nu m-am băgat deloc nimic să iau să alte chestii, trebuie să mă iau, să împătur și să iau. Aici, unde mai trebuie să mă bag, care vai și am aici de luat și să-mi golesc și mini noptiera și să iau și ce mai iau eu de sub paturi și ce mai iau eu de luate pe multe chestii. Și cam atâta. În rest nu cred că mai am nimică. Desigur că toate o să fie aruncate. Cred că patul de dormitor și dulapul ăsta mare cred că pleacă la cineva, nu sunt sigură. Dar că patul ăla vine oricum cu noi, pentru că e patul fetii. Plus toate jucările ei, toate chestiile ei și alte chestii. Și deja i-am pregătit și o cameruța ei. Adică să-ți pregătit. I-am pus hainele într-o cameră pentru ei, unde o să punem și patul ei. Așa că, vedeți cum... Cu situația asta de aici, eu mă pun să îmi iau, cred că o să-mi iau geaca, că am zis că îmi iau mama tantonul ăsta, dar cred că o să mute și ce am eu aici în geacă, ce clânță e. A, da, am mască și gumă, cu atât de bine, am și mască, am și gumă, ne-am luat și țigara electrică și stai să vedeți. Ieri făcând curat prin dulap și alte chestii și după aia vă lăs că trebuie să mă duc și eu să plec. Ieri făcut curat pe aici prin dulap și una alta și una alta. Ne-am găsit pachetul de țigări pe care l-am luat în martie. Ceva de genul Vogue, care îl cheamă la țigarete pastel originale. Care Vogue e roz. Sunt țigări de astea simple, normale, subțiri și alte chestii pe care, să vă zic ceva, le ador. Mi-am plăcut țigările să Vogue, că sunt cele mai slabe și cele mai legere. Doar că, desigur că maica mea mereu își ia țigări și e Vogue sau își ia și alte tipuri de țigări și nu le fumează și ce credeți, mi le îmânează mie. Și da, Vogue, el țigaret, care exact aceeași țigări care le-am și eu dincolo. Dar da, trebuie doar să-mi iau o brichetă, ca să am brichetă pentru țigări. Și cred că atâta. Mai trebuie să-i dau geaca fetii, să-mi iau și-o pe mine, să mă încui doamna ușă, pentru că da, nu mă pot duce afară fără să mă încui ușa, pentru că ar fi și ciudat. Dar să vedeți că nu cred că îmi găsesc eu nicio brichetă pe aici, dar dacă nu găsesc n-are nimic, că am țigară electrică. Și, dacă tot, să descui și ușa, care e descuiată, să vă arăt frumoasa mea cheie de la noua casă, unde ești. Uitați-o! Uitați cheia! Frumoasa cheie de la casă care îmi face bucuroasă să o am. Așa că da, vă dați. Eu și doamna Cucunuiță vă spunem pa, pa și ne auzim un pic mai încolo când vă arăt ce progres am făcut la dezastrul ăsta din salonul hall și alte chestii. Da, și mai am de luat și produsele. Am uitat să vă zic. Mai am de luat chestiile de acolo, de aici și de aici. Pentru că
Vreau să fac mâine seară baie. Să facem o seară, vreau să fac baie în jacuzzi. Că trebuie să fac baie pe parc, pentru că baie și amar păroasă e dezastru. E dezastruos. Doar că se fac și baie la fată și desigur că are bălbuci și masaj și am nevoie la spate, pentru că la ce am aflat de la doctor nu arată, nu e chiar așa de bine spus. Doar că o să vă spun mai multe, o să vă spun exact și ce am și ce probleme am, numai că nu o să știu exact dacă e exact ceea ce cred eu și ceea ce scrie pe hârtia aia. Adică ceea ce scrie pe hârtia aia, dacă chiar aia e și ce facem în continuare. Așa că vă las, mă duc și eu pentru că este și 23, la și 45 am programarea și am de luat de aici până în cele la capăt, am de făcut cam mult timp, așa că da, bun, mă îmbrac și eu și plec și eu și fata și ne vedem când vine înapoi în partea aia, să vă spun și de doctor, să vă arăt și ce am rezolvat cu haosul și toate așa că revin. Bun, deci am ajuns acasă. Sunt în baie că trebuie să scot o mașină de aici să o pun în partea aia la uscat. Să mai pui altă mașină la spălat și după aia să o storc și să o pui și pe aia la uscat acolo sau pe uscutul să spăl și haine de face și de alte chestii. Și după aia să mă apuc de dezastru ăsta de pe aici. Pentru că înainte am să 20. Acum jumătate de oră am ajuns, deja era 2:23. Și am plecat acasă de la... De unde? De la ce oră? De la 11:25. Deci de afară din casă, așa că, da. Trebuie să mă pun, că mai am câteva ore până la ora 6 și trebuie. Doar că nu o să închei acum. Vreau doar să-mi pun hainele la uscat, mașina de uscat și pe celelalte să le pun la spălat, că după aia vreau să vă arăt un mini-haul de cumpărături, câteva chestii pe care am avut nevoie pentru noua casă, pentru că aici am zis că n-am nevoie, că Dargău, de aici o am nevoie, așa că vreau să vă arăt și ce chestii am mai cumpărat, că am și în rusa și am și în căruț și după aia o să vă spun 2-3 chestii legate de mutarea, legate de noua casă, adică de-amu seara dormim în noua casă. În afară că o să punem și pe fată să doarmă, cred că în seara asta cu noi, nu sunt încă singură, trebuie să-l sun pe bărbatul meu mai acolo să vedem dacă doarme fată cu noi sau dacă doarme fată cu noi sau dacă o să doarmă sau o să doarmă singură în patul ălalt și o să punem niște pături pe lângă ca să nu pice sau o să ducem pătuții, să le montăm acolo și să-i facem pătuții, dar asta o să vedem, așa că mă pun la uscat și din nou la spălat și revin imediat. Bun, deci gata. Ne-am pus energizant în chestiunea asta, ca să beau. Am pus hainele din mașina de spălat, le-am băgat în mașina de uscat, nu i-am dat încă drumul, că o să dau drumul după ce se gata cealaltă mașină, pentru că n-am avut armătura așa de multe haine și am uitat să le pun în cealaltă tură de mașină și le-am băgat acum, plus că am pus acum și cearceaful de pe pat din dormitor ca să fie curat pe diseară pe când merem, cred că acolo să dormim, așa. Și da, și am zis că vreau să vă arăt ce am luat din Teddy, ce am luat din Offer, din Teddy și din Müller, pentru că am cele din Offer sunt aici și cele din Teddy sunt lângă mine și cele din Müller sunt în rucsăcel, plus că am luat două chestii la fată, ceva din Müller și ceva din Offer, așa că da. Și am vrut să vă arăt și niște paie interesante care se găsesc în Teddy și care cred că se găsește în altă parte, care ar trebui să fie care scapaiele alea de sticlă care au peruze de curățat. Doar că da, așa că haideți să începem și după aia vă las, că după aia mă pun să editez videoclipul, să editez celelalte părți de videoclip. Adică partea asta în care vorbesc acum cu voi că mai rămâne haul ăsta de cumpărături, că după aia mă pun să editez și partea aia, să pun la exporta și până ce se exportă mă pun să-mi fac dezastru ăsta de lângă picioare, că încă mi-e aici, că mai acum, sper că înainte, mai am o jumătate de oră, mai am o jumătate de oră, 40 de minute am ajuns acasă, așa că da, bun. Acum, ce o să fac este să vă arăt produsele din Offer, după aia din Teddy și după aia din Müller, doar că am luat ceva data trecută. Paia de asta dată trecută din Teddy și să vă zic ceva chiar este interesante, că am 10, 5 așa și 5 roze, plus pereța asta de curățat și casca refolosibile și o să fie chiar drăguțe la băuturi și alte chestii și am zis că o să găsesc în Teddy. Și sunt mai multe feluri de astea de plastic, sunt de plastic care se pot refolosi, să zicem așa, de plastic așa mai curbate sau altfel. Mai sunt paie așa mai de primăvară, vară și da, bun. Așa, din Offer am luat o cutie de afine, care a fost o cutie cam atâta. Îmi pun aici, a fost plină și cam am mâncat și o șupadă din ele. După aia am găsit un pina colada de la Ravini. Am
să vă zic ceva, eu nu prea sunt fană pina colada, dar am găsit-o pe asta. Și nu știu dacă vedeți, dar scrie acolo alcohol free, adică nu are niciun alcool, adică este 0% alcool și efectiv are 66% de asta de fructe, din ananas și din cocos. Deci nu are niciun alcool și am zis că o să fie bine. Ne arată o apă minerală pentru că mi s-a făcut sete pe drum. Și am luat și 5 sucuri care din ele unul s-o bă, de astea cu cireșe și cu măr de la Riodoro, care îs vegane. Nu am văzut că sunt vegane, dar să vedeți ceva chiar răspund. Eu sunt niște suculețe mici de astea cu pai, cu măr și cu cireșe care se găsesc și vegane și nevegane, dar să vedeți ceva le-am luat ca să aibă fata câteodată prin casă să le pun în dulăpior sau în frigider și să aibă să le beie. Cam atât a fost din Ofer, apoi din Teddy. Am luat 10 saci a 60 de litri pe care am dat €1,55 dacă nu mă înșel. Da, am dat 1,55 pentru că mai am saci aici de aceștia. Nu pantaloni face. Saci de aceștia, dar am zis ca să mai am saci ori pentru mizerii, ori ca să am aici ca să am mizerii, dar oricum mai am încă un sul de saci de și de din gunoi, mai am și saci mici, mai am și alți saci, așa că da, o să fie și ăștia buni. Ne-am luat și 10 umerașe. Am umerașe în Chiria, unde m-am mutat, doar că am zis că o să mai fie bun. Și am aici 10 umerașe cu 2,55. Deci 10 la număr. Și ceva de genul acesta. Poți să pui aici un șal, poți să agăți haina și normal, poți să o agăți pe aici sau poți să o agăți și să agăți și șal, și bluză și pantalon. Să zicem așa, că e un fel de umeraș de 3, poți să pui 3-4 haine pe el, așa că e chiar perfect. Mai am, cum am zis, dar o să-mi fie bun. Mai am încă un suport de asta de organizator de asta de cum se numesc? Suport pentru tacâmăr 9 compartimente, așa, suport pentru tacâmăr sau organizator de tacâmăr, mai am unul mic, doar că am zis că o să-mi fie bun și ăsta. Și mi-a luat unul de ăsta mare, care mai are plus, care nu o să desfac, mai are partea asta de plastic, în care cred că poți să pui lingurele și furculițele la mici și poți să îl pui cum vrei tu, poți să-l pui așa cum stă el acum sau poți să-l pui așa și îl muți dintr-o parte în alta, adică se poate efectiv ridica în sus. Da, dați un pic, ceva de genul, suportul acesta. Deci poți să pui aici linguri, furculițe sau ce mai vrei tu să-mi pui sau ce mai poți să pui tu în compartimentul ăsta și poți să-l muți și o să încheapă foarte bine în dulap și e albul, simplu, normal, pe ce am nevoie și pe care am dat 6 euro. Nu știu dacă vedeți, dar că scrie aici este 5 euro e Germania, 6 euro e la noi, la austrieci. Și ultimele 4 chestii ce le-am luat din Teddy au fost cutii de astea ce se pot împătura, să zicem așa. Cutii de astea ce se pot desfa și îți pui lenjeria intimă, ciorapii, chiloții, studienele, butierele sau ce mai e tu de pus în cutii. Și am luat una mare ca să pot să-mi pun am luat una mare ca să pot să că eu mai am una aici. Am luat numai 4 pentru că eu mai am una aici, să dau din haine. Să vă arăt așa. Mai am una aici roză, doar că am zis că o să fie bune, 2 pentru bărbatul meu și restul 3 pentru mine, pentru că da, eu am mai multe și într-o cutie de asta mare, în taia care e taia roză care e un pic mai corcită și alte chestii, pot să îmi pun și celelalte, cum se numesc, pot să îmi pun și alte produse și alte chestii și am luat una mare de 32 pe 32 și pe 32, care am dat 2,50 aici de desuplecă și am luat și 3 micuțe, 2 negre, da, 2 negre, una gri, pe care am dat pe 2,50, care prețul aici, care îi 30 pe 30 și pe 30. Cam ceva de genul acesta, uite. Și cam atât. Am luat din Teddy. Și din Müller am aici
în poșetă am luat un pachet de șervețele de la Ducese, 150 de bucăți, două straturi. Eu n-am nevoie tocmai așa de mult pentru că eu le folosesc când mă murdăresc dacă mănânc ceva sau când suflu nasă sau așa, sau șterg pe fată de la năsul când curge năsucul. Mi-am luat o mini soluție de asta pentru spăla hainele albe, pentru că eu am niște haine albe care s-au făcut din albul, să zicem așa, din albul s-au făcut cam închis la culoare, că din albul s-au făcut gri. Și le-am luat pe asta și dacă întrebați câți mililitri are chestiunea asta, nu știu dacă este, efectiv are chestiunea asta 500 de mililitri. Chestiunea asta are 500 de mililitri. Adică aproape jumătate de litru. Unde are chestiunea asta jumătate de litru, nu știu, dar da. Și o să fie chiar bune. Văd că cum se poate, se pune 1-2 căpăcele acolo unde spăl hainele și le bagi mai pe hainele albe cu scrisuri sau cu alte chestii și le bagi înăuntru și pe chestiunea asta am dat cred că 2 euro și ceva. Și să vedem dacă își face treaba, pentru că am nevoie. Iau la fată laptele ei, 12, bio, hip și desigur am mașină de spălat vasele. Oricum o să spăl și vasele de mână și alte chestii care nu închep și alte chestii, dar celelalte am zis că o să le pun și mașina. Și ne-am luat chestia de la Blink. E și era un Classic Tabs care Maxi Pack, care are 65 de table, care să văd ceva. Au miros, Dumnezeule ce bine miros. Uite vreau să vă dezac ce miros au, ca așa de bine miros. Și eu când ar trebui eu să le desfac până ce nu mă mut, pentru că da, e fata. Să nu facă ceva fata cu fată mă refer, să nu pățească e ceva cu ele, doar că aia, gata, așa, sper că sunteți împachetate. Da, miros, vai ce miros superba. Da, nici bine miros. Ce am o cutie întreagă, o să fie asta chiar perfect și l-am plăcit și gata. Și acum vă lăs. Cam atât a fost cu mini daily vlogul de ieri și de astăzi. Mă pun să fac dezastru. Mă pun prima dată să-mi fac dezastru ăsta de aici. Îmi desfac din cutii. Din cutiuțele alea. În care în cutia roză să o golesc și alte chestii ca să o pun deoparte în care o să-mi pun produsele și ce mai am eu de pus. Și o să desfac cutiuțe de astea mici în care o să mă împăturesc și o să-mi pun și o să-mi pun lenjeria intimă, ciorapii, busierele, sutienele și toate alea. Și după aia mă pun să mă împătur și hainele astea de aici, să mi le pun în sala, să văd ce păstrez de pe aici, să văd ce arunc, să văd ce-i murdar ca să pun la haine murdare și alte chestii. După aia să mă duc să îmi golesc dulapul cu oale, vase și tot așa, farfurii și ce mai am eu de luat să le duc cu mine. Să mă duc să-mi golesc dulapul cu dulciuri, dulapul deasupra coșului de tomberon, dulapul ăsta cu pahare, băuturi și alte chestii. Asta cred că o să le pun eu într-o plasă sau ceva ca să mi le sparg. Că n-am chef să mi le sparg. Și mai am o cutie la chiria nouă, unde mă mânt. Doar că ce credeți? Am uitat-o ieri acolo cu hainele duse aface, am uitat-o ieri acolo că puteam să aduc ca să arunc hainele care trebuie să aruncate, să le pun în saci, să le arunc și după aia să fie adusă celelalte, vedeți, să fie adus hainele, să fie adus cutia, să pot să pun paharele, oalele și ce mai am de pus. Dar aia e, acum nu mă mai pun, mă duc, dacă întrebați de ce mă uit pe geam, este din cauza că este o doamnă la geam care vorbește la telefonul și care se uite și către mine și din cauza că azi de dimineață a plouat. Și acum este cald. Și dacă întrebați ce doamne vorbesc, da, nu cred. Se vedeți voi să vă arăt ceva de genul, e acolo la geam. Doar că da. De asta m-am uitat și afară și de doamnă și de soare. Așa că eu mă pun, editez videoclipul ăsta. După ce îl editez, îl bag pe YouTube, îmi șterg eu videoclipurile, îmi șterg eu tot ce am filmat acum. După ce le editez și alte chestii, îl șterg tot ce am editat acum.
Și după aia o să mă pun mai încolo să încep din nou un alt daily vlog care voi să-l aveți pe sâmbătă, desigur. Pentru că astăzi aveți daily vlog, sâmbătă o să aveți daily vlog și de săptămâna viitoare promit o să aveți alte vloguri. Doar că nu știu exact ce vlog o să aveți voi marți, pentru că eu marți plec de acasă. Mă duc de dimineață de la ora 5:50 și de la 5, pe la 5 jumate trebuie să fiu în fața gării. Că la ora 5:58 am tren cu eu, fata vecina și fata lui vecină mea, care mi-e și prietenă. Merem în Viena, mă duc cu prietena mea și cu fiica sa în Viena să își facă pașaport și o să mă duc ele pentru că ele nu știu exact drumul de mer și am zis că n-are mică, mă duc cu voi, că n-are nicio problemă, le arăt și drumul, le arăt cu unde trebuie să mergem, ne mai plimbăm un pic pe acolo și după aia venim înapoi către acasă. Și eu după aia, după ce vin către acasă, trebuie să îmi iau bus care să mă ducă pe mine la mine acasă. Pentru că, da, nu cred că nu o să am eu cu Celinii acasă. Dacă nu o să trebuiască să iau pe jos, dar nu iau pe jos după o tonă de ore petrecute prin Viena și tot așa. Și dacă întrebați de ce merem la ora 5 dimineața și la 5:58 dimineața cu trenul, este din cauza că la ora 9, la ora 10 jumate are vecina mea, prietenuca mea, are programare la pașaport. Și noi numai la ora 9:32 ajungem în Viena pentru că facem 3 ore, 3 ore jumate, 3 ore jumate sau 3 ore jumate sau 3 ore 50 până aproape 4 ore până în Viena cu trenul. Avem și de schimbat trenul. În Salzburg trebuie să schimbăm trenul, să luăm altul tren care merge către Budapesta Kelly, doar că oricum noi nu ne ducem până în Budapesta Kelly, desigur ne oprim în Viena, dar la trenul care trebuie să ne luăm, dar mergem cu un bus normal până în Salzburg și din Salzburg coborăm trenul și mergem pe linia ce urmează și ne luăm celălalt tren care trebuie să luăm. Așa că da. Bun, mă pun editez. Îmi fac dezastrul ăsta de prin casă, de pe acolo, trebuie să strâng și produsele din baie și tot ce mai am pe acolo, să mă pun și astăzi, să șterg pe acolo și să vedem că poate nu dormim acum seara acolo și poate încă dormim încă seara aici, că este la bărbatul meu, că dacă am putea să dormim încă seara aici, să dormim de mâine seară dincolo, pentru că eu am de dormit chestiile astea și eu de acolo până aici ar trebui să mă scol și eu deodată să mă aducă bărbatul meu, dar nu știu dacă mă aduce bărbatul meu. Ori grăiesc cu bărbatul, să vedem, ori dormim aici încă o seară și de mâine seară dormim dincolo, ori mă aduce el mâine dimineață în coace câtă casă. Așa că, da, bun. Așa că vă les, v-am pupat și ne auzim în câteva minute din nou, când o să încep celelalte daily. Și dacă o să întrebați ce mi-a zis de la doctor, ce probleme am sau alte chestii, asta o să vă spun poate în videoclip, în daily vlog-ul ăsta la ce urmează, sau poate o să vă zic în alt videoclip, așa pe scurt, dar vedem. Dar prima dată vreau să mai aflu și încă o decizie de la spital și după aia să aflu și decizia de la spital și după aia o să vă spun și voi ce am, ce problemă am sau alte chestii. Dar da, așa că vă las, mă pun să fac și o dezastru și ne vedem. Noi ne auzăm în câteva minute din nou, că o să când încep din nou să filmez, dar noi o să ne auzim mai mult de în sâmbătă cu cadrele de astăzi, din ziua de astăzi, cu cadrele de ziua de mâine și cu cadrele de ziua de sâmbătă. Așa că v-am lăsat, v-am pupat și ne auzim. Pa, pa!